lași foca. Da, bine, mă, uite. Ce satan faci, mă, zăbășitule? Te muți? Nu, mediocrule. Nu? Atunci ce spana că ascunzi acolo? Compot de p***e cosmice? Nu, mă, deshidratatule. Am adunat toate sticlele din depozit, le vindem ca să reparăm acoperișul. Ce? Zi să-ți rămână casa înfiptă în maț de mingicar fomistrule buzist. O sticle nu vinzi. Una, sigur nu. Le dăm pe toate. Zi să-ți pută patul. Alea, îs amintirile mele, mă, clizmă. N-ai avea parte de Așa, dar și prin U mare. Cu sticla asta am făcut prima cucerire. Brânzează, mă scuz că te înghesui. Da, oare știi cum e? Când parcă dintr-o dată te izbește iubirea. Nu. Iubirea doare în locuri strâmte. Da, sticla asta mi-a arătat un semn. Tu crezi că mă poți opri? Fraiere, da fac ce vreau, că-i ficații mei. Să-mi zici pompier, că beau de sting. Știi cum zic? Eu am pus mie în alcoolemie. Nu mă poți tu să mă oprești, degeaba tot insistezi. Te repeți. Wow, păi asta schimbă tot. Serios? Nu, ești prost? Le vindem. Da, așa ceva nu se poate. Cum să vindem mucificatorul? Fă-te muci, Dă din buci, Dă din buci, Fă-te muci, Dă din buci, Dă din buci, Dă din buci, Fă-te muci, Dă din buci, Dă din buci, Dă din buci, Dă din buci, Dă din. Da. Deci astea nu le putem vinde. Dar am o idee. Le putem vinde pe astea. Ce? Unde le-ai găsit? Sunt ale mele. Mă doare hăt la cuc. Par scumpe. Îți dau la schimb jumătate din sticle. Ți le poți bate de că-ți mai ieftine ca foamea. Astea îți de aur. Nu înțelegi. Sunt aduse din altă dimensiune. Care vrei să fie cuvântul de siguranță? Pneumono-ultramicroscopic silicovolcaniconioză. Să-mi zici pompier, că beau de sting. Știi cum zic? Eu am pus mie în alcoolemie.